Chemare. Vrerea de Dumnezeu este spănați tu aveare, sănătate, isihie, nădejde initor bun, a nu spănați tu pedimați. Dio ini pedimolo, lancoarea și alte stepsuri tu bană. Și cum să scăpați de toate aceste lucruri, ne spune Sfântul Grai de Dumnezeu care este scriat tu Biblie. Când o om Adam face mărtirii către vrerea Dumnezeului, cu aceații nu l-o ascultă Graiul de Dumnezeu, lumea toată intră tu mărtirii și a hurhizbănează tu alatus și mărtirii. Așa vine moartea pre lumii. Că scriată este tu sântă scriiturii, că te cafe una mărtie ini moartea. Dumnezeu avea mare vreare către lumea toată. El dade unic modus cum lumea s-intră tu isihia de Dumnezeu, cu aceații le luă mărtirile de lumea toată peste el. De aceea ispete Domnul nostru l-o dade, l-o petrecu Fiul unica lui Iisus Hristosul, zin tu lumea peste loc. Hristos sveații ca om, de Sfântul Duh pe Sfânta Maria. El nu avea mărtie, a drabuneață la toată lumea, face mari semnuri de ciudii, etripsii, relami, vindicare, le scăpă oamenii de demonul, morțul i-a năstăsit și spunea cum noi oamenii lipsește spăna. Hristos era încărfăsit pe cruce, El muri, dezbănând noi oamenii. Sângea lui Sfânt zversă pe cruce, cu ea nălă de mărtirile toate. Muri, era îngropat și la treia zi se năstăsi. Sfația n-alipse în cer și ți-o de-n dreapta a Domnului nostru. Hristos este eu, El va zi nădejderea. Iisus, Hristosul, Domnul nostru, îți dea de singur pe cruce să moară de cafe un om de lumea toată. El ne lua de mâinile demonului, ne-a scăpat de chiardere, ne le-a hărzi mărtiile toate, ne-a drăc ischin la Tatăl nostru din cer, idia când nu face mărtii ca noară. Ne dea de scăpare, vindicare, sozo de toate ținuind de Dumnezeu. Ne dea de bani toate etilor. Ne scăpă de lângor, de dureri, de pedimați, de blăstemi. Ne dea de Sfântul Duh, Ducean, care ne ajută tu bană, ne da isihii, ne duce minte, tu sfântă bană, suma panghiu a Domnului din cer. Evanghelio este una hăbare dulce, hăbare bună care spune că Iisus este Hristos. Vine, obitesi vrerea Domnului din cer, a Tatălui nostru. El o dea de bana a Lui, de noi spănăm bana tu etaetilor. Să avem bana tu gheneață, a când va zine oara, smuțim de este lume, să nu murim de totna, ma să avem bana de dum cu Domnul nostru tu etaetilor. Ma să aveți peste pseare că Iisus este Hristosul și Dumnezeu, și că Tatăl nostru din cer l-a năstăsit de morțăli, și că răsu aprucheați a estu Evanghelio tu inima voastră, voi fiți fumeali a Domnului după vluia a Tatălui din cer. Voi puteți să scăpați și să vă curați de mărtirile voastre, să scăpați de moarte de totna, de pedimați, ca răzvășuțăți către Hristosul, Fiul de Dumnezeu unic. Cu plăcărie mare de inima voastră, de gean cu isihie și vreare curată, cu pestipseare, ca toți vă scăptați de Domnul nostru, vă va da masibă după vrearea Lui. Zburăți
Griți cu grai la Tatăl nostru care este în cer. El vă ascultă. Iisus, Hristos nostru, eu la tine in, la tine le spun amartiile mele, iscusinfun cu tine și scriată tu carte sfânta ta, ca eu alutusimu tu la tine. Și le scumultu di tutte alutuseri și amartii ți le-am adrată tu bani, mi trag largu de martile, eu pistipsescu, ca tine Isa ești Hristolu, Hilu de Dumița unic. Pistipsescu, ca tine muriși pe cruci, de lume tută și de mine. Bana ta de deștea mele martii, ma Tatălul din cer de Anastasie știnești eu, te plăcărsescu, tine sești a meu Domnul, tine du-mi ninte tu bană, du-li ninte toate lucruri tu mea bană și schibă vrearea ta tu cafe aspectul de bana mea. La tine le las sănătatea mea, familia mea, toată ți-am tu bană, este de rutină de tine. Hristos, de toată ți-am, Evharistisiri mare dau la tine, să lisească numai ta, Iisus, Hristola nostru, o lăptare dau la Domnul nostru. Mi-a suspusită este plăcărie de inima voastră, voi fiți fumeanii a Domnului din cer, voi aveți scăpare și pan toetetelor. Sfântul Duh torăvine tu inima voastră, vrearea de Dumiță torăiaste tu inima voastră. Sfântul Duh vă ajută ca să nu alutusiți, vă duți minte tu bană fără mărtii. Trățiți-vă largu de mărtiile, voi tora hurhiți un nou bană, cu plăcării către Dumiță ca fițul. Dați tu vai la Domnul nostru. Ghivăsiți ca fițul Biblie, scriatul Sfântul Grai. Aveți bani de adun cu alți investimenti care au vreare către Hristovul și investimenti care Sfântul Duh îi duce minte tu bană de adun cu Domnul din cer. Asta climare o da Dumiță până la toată lumea de iuțitor. Cafe om lipsește s-o aproache cu mare hărau și țima agonia, ca după scriata tu Biblie, Hristolul văzine de iftere mult agonia. Hristolul văzine în cer, ta sulea lumea lui, suleam vestea lui, care are vreare și pistipseare tu el. Cum morță, așa și aței care nică bănează, cu vreare tu inima de el. Toți de dun să aibă bană, tu etilor, alăxiți tu chischincean, care nu chiar vărnoară. După asta, spectacol care va svacă la niori, păristi loc plutut, va să aibă mare pe timola lumii. Dumiță va spătreacă mare nebunii la toți aței care nu pestipsesc că Hristos este Dumiță și care nu au vreare de el. După ți-a ispete, griți numai Domnului din cer, dar să scăpați de chiarderea căreinii. Aprucheați lui Hristolul tu inima voastră, ajutați lui ascunchilea voastră și să aproache Hristolul tu inima lor, și să grească numai Tatălui nostru din cer, că schiți toți de dun tu amirărârea a Tatălui din cer. Și moartea vărnoară nu va aleagă undelantul. Să visească numai ta, Tatălui nostru, schibă vrearea ta și zină amirărârea ta, cum în cer, a și preste loc, a lăvdare dau la tine, Doamne.